intacte. Impactul a fost ușor în dreapta roată. Să facem o constatare amănunțită. Capota, bara și cu aripa deja este cumpărată. Vom vedea dacă a scăpat farul.
terminat Porsche Macan 2023S, motorizare de 3 litri benzină, 440 de cai. Dacă ați urmărit primul episod, ați văzut că a fost avariată față dreapta. Am înlocuit capotă motor, far, bară, DLR, aripă și contra-aripă. La roată toată articulația a fost înlocuită, mai puțin telescopul. Janta a fost recondiționată, arată impecabil. Contra-aripa a fost de asemenea înlocuită pentru că este din aluminiu și nu se poate îndrepta. Aripa, sunt capota motor. Pentru mașinile din Statele Unite pe care le important, dacă schimbați capota motor, să nu uitați să luați acest cod, pentru că fără acest sticker, unde sunt noxele de emisie, RAREU nu o să vă facă omologare, o să vă treacă mașina la test dinamic. Dacă aveți acest sticker, o să puteți să-i faceți asimilarea pentru a nu mai plăti testul dinamic. Am spălat-o aseară târziu, clientul va veni astăzi să o ridice. E pentru prima oară când o vede, nu a văzut absolut deloc de când i-am făcut importul. Să vedem ce reacție va avea. Ia. Toată articulația am luat-o nouă, dar aftermarket. Dacă puteți vedea, pe basculă, Porsche nu mai dă voie să comercializeze alții comercializează piese cu codul de piesă, pur și simplu îl șterg. Dar piesele sunt de pe producător, sunt aceeași calitate cu cele cumpărate de la Porsche. Hai să vă arăt de jur împrejur, se aude foarte bine sistemul de evacuare. Ce îmi place la această mașină, în afară de perdeluțe, cusăturile, uite. Și centurile tot în culoare albastru, foarte, foarte mișto. Banchetă spate încălzită, treapă panoramic. În față avem și scaunele cu încălzire și răcire. M-am uitat chiar aseară, pe site-urile de vânzări auto. Am văzut că cel mai ieftin model, dar cu mai mulți kilometri, pleacă de la 90.000 în țară. Clientul, am făcut calculul cu el ieri, am ieșit cu acest proiect la un final. Până în momentul de față nu este înmatriculată, va mai costa 2800 de lei RAREU, asigurarea RCA și talonul cu numerele, încă 100-150 de lei dacă se vrea numere preferențiale. La final, tot costul mașinii a fost de 53.700 de euro. Am ieșit chiar cu 1.500 de euro, să zic, mai puțin decât am estimat înainte de o achiziționa cu clientul. Proiectul fiind ajuns la final, am sunat proprietarul mașinii, ne vom vedea cu el să predăm mașina. Ciao!